Vă salut, dragi urmăritori ai canalului meu de YouTube. Astăzi, 9.2.2023, am început să fac preîmperecherile la lotul de zbor. Așa voi face până la 1 martie. 15 martie, depinde de temperatura de afară. Am oprit în lotul de zbor 20 de cupluri, restul porumbeilor de maraton pe care îi dețineam, i-am vândut. Mai am în jur de 7 porumbei de maraton. Dacă voi găsi, să-i dau, voi da și pe aceea. Cum am mai spus în blogurile mele, voi juca doar etapele de viteză de mifon pe Bulgaria și anul acesta, anul trecut la fel am jucat. Nu are rost să țin porumbei de maraton dacă nu pot să-i scot în evidență. Când se va da drumul la Ucraina, atunci voi reproduce din cele 3 cupluri pe care le dețin în compartimentul de reproducție de maraton. Voi mai aduce 1-2 cupluri. Cum bine știți, eu joc porumbei puțin, 5-6 porumbei la maraton. Pentru mine este suficient, nu sunt un fan înrăit al etapelor de maraton. Dar cum am mai spus, mai am un vis de îndeplinit. Să devin campion național la fond și la maraton. În rest, a fost dat toate categoriile, după care mă voi opri, de fapt, m-am oprit la etapele de o zi, tot ce există zboruri de o zi, voi zbura în continuare. Da, am decis să țin un lot mic de porumbei, pentru că nu am nevoie de mulți porumbei. Vom juca 8 etape de viteză între 150 și 300 de kilometri și 7 etape de demifond de 440 de kilometri. Cum bine știți, etapele pe Bulgaria sunt foarte grele. Etapele de 440 a topul. Acolo îmi voi selecta porumbei de fond general, demifond. Deci, repet, în compartimentul de reproducție, în acest moment, mai dețin doar 3 cupluri, 100% de marator și un mascul care este incest, tată-fiică pe tata lui Jacques cu mama lui Fantast. Am pus în pereche cu o femeie de fond. Iar în lotul de zbor mai dețin aici un mascul care este reprodus din tatălui, este reprodus din 2 porumbei de la Stănescu și Dobre. Mama lui este o femeie de Veghen, tatăl nepot din Neolaureat și Plainejade. Aici la fel mai am un cuplu de maraton. Masculul este din Samurai cu o femeie de Chip. Acolo este o fică din Sara cu masculul de Peto Ianoș. Aici mai este o fică din Jac cu Mary 20. Aici este un mascul tot de maraton argintiu care este fiu din Red, cu fică din Fantast, pus în pereche tot cu o femelă de maraton de la bunul meu prieten Arici Cătălin. Mi-a dat-o capui, am zburat-o capui, este din Leonidas. Aici mai am un mascul de maraton. Cam astea sunt
cuplurile de maraton pe care le mai dețin în lotul de zbor. Eu vă doresc la toți mult succes în noul sezon 2023. Să vă ajute Dumnezeu să faceți rezultatele dorite. Vă doresc multă sănătate și tot binele din lume. Cu stimă și respect, Ulviță Valentin.